Hai să arăt cea mai rapidă mașină virtuală. Sunt pe desktop și astăzi vreau să învăț Linux, așa că am nevoie de un mediu de testare. Oare cum să fac? Uite așa. Pac! Am un Ubuntu. Vrei să vezi din nou? Am două mașini de Ubuntu acum. Dar parcă aș vrea și un CentOS, ca să văd diferențele dintre Ubuntu și CentOS. Hai să facem. Bine, acum îți voi spune că cea mai rapidă mașină virtuală este de fapt un container de Docker. Așa că eu cred că este timpul să faci cunoștință cu ele. În acest clip îți voi spune ce este Docker, ce este un container, ce este un hipervizor, ce face atât de special acest container și mai ales, dacă stai până la final, care este diferența dintre un container și o mașină virtuală, care, by the way, este și întrebare de interviu. Dar până intrăm în pâine, vreau să șterg ce am creat adineauri, așa că hai să o facem împreună. And it's gone. Dacă ești ITist sau aspiri să fii, trebuie să înveți Docker. De ce și unde este folosit mai exact? Păi în cloud, Oracle, Google Cloud, Amazon, Azure, Linux, networking, microservicii, în absolut toate ariile. Este musai să înveți această tehnologie. Și o să vezi, e și super șmecheră. Dacă ești nou pe canal, eu sunt Răzvan, lucrez ca și Big Data DevOps la o companie de securitate cibernetică și am o experiență în IT de aproximativ 12 ani. Hai, ia-ți o cafea și hai să stăm de vorbă. Deci ce este Docker? Wow, înainte să discutăm despre asta, trebuie să înțelegi ce este o mașină virtuală. Să zicem că tu ai un calculator sau un server, da? Care are următoarea configurație, 16 GB de RAM, 4 CPU-uri și 500 de GB hard disk. Iar pe el ai instalat ca toată lumea Windows. Ce faci dacă într-o zi te hotărăști că vrei să înveți și tu Linux? Reinstalezi sistemul de operare? Schimbi calculatorul? Sigur că da! Să nu faci chestia asta. Vei instala un soft de virtualizare, precum VirtualBox. Așa că după ce îl instalezi, începi să-ți faci două mașini virtuale, să spunem. Una cu Ubuntu și una cu CentOS. Iar fiecare mașină virtuală din asta îți ia din resursele calculatorului. Adică, de exemplu, pentru Ubuntu, să zicem că din cei 16 GB de RAM ai alocat și tu 2 GB, iar pentru CentOS, să zicem, 3, nu trebuie să fie exact la fel. Din 4 CPU-uri ai 1 pentru Ubuntu, 1 pentru CentOS, iar din harddiscul tău de 500 de GB, să zicem că ai alocat câte 30 de GB pentru fiecare mașină virtuală. Asta este treaba acestui soft de virtualizare numit VirtualBox. Este să îți partiționeze resursele totale ale calculatorului în aceste mici subpartiții pe care instalezi aceste sisteme de operare. Acest soft de virtualizare se numește și hipervizor. Știu că sună pompos așa acest termen, dar este pur și simplu un termen academic pentru a denumi un soft de virtualizare. Cam asta sunt așa în mare aceste mașini virtuale. Dacă vrei să intri în detalii și să vezi cum se creează o astfel de mașină virtuală, am un clip special făcut pe acest subiect, îl voi linkui undeva pe aici pe sus. Te rog să-l urmărești pe acela și să revii la acesta dacă nu ai aceste cunoștințe. Și încă o treabă. Aceste hipervizoare, dacă te uiți aici, am scris că este un hipervizor de nivel 2. Înseamnă că există și de nivel 1, nu? Sigur că da. Hipervizorul de nivel 2 se instalează peste sistemul de operare. Dar mai există și cele de nivel 1 care se instalează direct pe calculator fără să fie nevoie de acest sistem de operare. Practic, ține loc de sistemul de operare, iar treaba lui este doar de a-ți crea ție mașini virtuale, nimic altceva, adică nu ai putea să-ți folosești OS-ul pentru, nu știu, să-ți instalezi Microsoft Word, de exemplu. Asta este așa o informație foarte bună de știut pentru că nu știi când vei avea această întrebare la un interviu, de exemplu. O chestie la care vreau să fii foarte atent este faptul că fiecare mașină virtuală are sistemul ei de operare instalat. Gândește-te că dacă tu ai alocat resurse din calculatorul tău pentru fiecare mașină virtuală, trebuie să ai spațiu pe disc pentru sistemul de operare, care vine pe o imagine ISO. De exemplu, Ubuntu, imaginea de instalare a lui Ubuntu are 5 GB, cam așa. Deci tu din acești 30 de GB, 5 sau de fapt 10 după ce se instalează, sunt numai pentru sistemul de operare. Ține minte această informație că o să fie foarte importantă mai târziu. Și încă o treabă, fiecare mașină virtuală pornește greu, pentru că îi trebuie ceva timp să inițializeze kernelul. Ține minte și această informație pentru că o să fie importantă mai târziu. Docker, pe de altă parte, funcționează total diferit. Mașinile virtuale sau hipervizoarele virtualizează hardware, adică componentele fizice ale calculatorului tău. Docker, pe de altă parte, virtualizează sisteme de operare. Hai să-ți explic. Fiecare sistem de operare, Windows, Linux sau macOS, au câte un kernel special, care este diferit de la unul la altul. Răzvan, dar ce e acest kernel? Simplu, este chiar inima sistemului de operare. De exemplu, atunci când tu introduci
un stick în portul USB. Kernelul îi spune sistemului de operare Windows că, hei, cineva a introdus un stick în portul USB și începe să-l citească. Fără acest kernel n-ar fi posibilă această funcționalitate. Un alt exemplu este atunci când îți conectezi un mouse la calculator. Fără kernel, n-ai putea să miști mouse-ul fizic și să se întâmple ceva pe desktop. Nu trebuie să știi detalii sau cum funcționează kernelul, ce este un namespace, ce este un cgroup sau chestii de genul ăsta, însă trebuie să înțelegi faptul că sunt diferite, iar Docker a fost creat pentru Linux, pentru kernelul de Linux și atât. Așa că atunci când instalezi Docker pe Windows, el de fapt face în spate o mașină virtuală cu Linux Kit, care este un Linux foarte lightweight, așa, foarte ușor, cu ajutorul căruia creează containere de Linux dacă ai nevoie. Dacă vrei containere de Windows, va folosi kernelul Windows-ului, cel de aici. Când vei vrea unul de Ubuntu, va folosi kernelul de Linux al acestei mașini virtuale. Asta e puterea lui Docker pe Windows, faptul că poți face containere și de Windows și de Linux. Însă, dacă sistemul tău de operare de bază este Ubuntu, să spunem, nu vei putea crea niciodată un container de Windows pe acest Ubuntu. Va trebui mereu să folosești Linux, pentru că tu nu ai la bază kernelul de Windows. La fel și pe macOS, atunci când instalezi Docker, el va face în spate un VM de Linux și îi va folosi kernelul acestuia. La fel, nu vei putea face containere de Windows. Și sincer, Docker nu prea este folosit pentru a crea containere de Windows. Să zicem că ai calculatorul tău, ăsta este nivelul de infrastructură, pentru că aici ai componentele fizice, RAM, CPU și așa mai departe, peste care instalezi un sistem de operare, Windows, Linux, orice ar fi el. Important să știi că acest sistem de operare are și el kernelul lui. Apoi, peste el vii cu un hipervizor, VMware, VirtualBox, oricare ar fi el, nivel 1 sau 2, nu contează. Bine, în acest caz este nivel 2. Apoi îți creezi aceste mașini virtuale. Fiecare mașină virtuală, așa cum îți spuneam, vine cu sistemul ei de operare și cu kernelul ei. Și cu toate scripturile și utilitarele de care are nevoie, aceste binlibs pe care le vezi aici. Dacă ai un hipervizor de nivel 1, nu ai nevoie de sistemul de operare de bază, cel pe care l-ai instalat pe calculatorul tău. Acum hai să vedem cum stă treaba și cu Docker. Tot așa, ai calculatorul tău, peste care vii și instalezi un sistem de operare, Windows sau Linux, apoi instalezi aplicația Docker, Docker Desktop mai exact pentru Windows, și îți creezi aceste containere. Observi o diferență așa la prima vedere între VM-uri și containere? Dacă ai spus dimensiunea lor, ai dreptate. Nu au sistem de operare. Containerele, chiar dacă sunt de Linux, Ubuntu, CentOS sau și așa mai departe, nu au partea de sistem de operare instalată. De ce? Pentru că Docker folosește kernelul sistemului de operare pentru a virtualiza aceste containere. De exemplu, dacă tu ai aici un Ubuntu, el va folosi kernelul tău de Linux pentru a crea un namespace, așa se numește, care este un fel de partiție în kernel, pentru a crea acest container. Nice. Aceste containere, odată ce sunt create, ele sunt exact ca o mașină virtuală, sunt de sine stătătoare, adică dacă tu ai mai multe containere, adică mai multe namespace-uri sau partiții în kernelul sistemului de operare sursă, ele se vor comporta diferit și independent una de cealaltă. Ceea ce încerc să spun este că sunt super, super izolate, exact cum erai tu în pandemie. Doar datorită faptului că ele nu instalează acest sistem de operare, sunt extrem de rapide, sunt lightweight, adică sunt ușoare. De exemplu, un container de Ubuntu ocupă 10 MB, în timp ce o mașină virtuală cu Ubuntu are cel puțin 10 GB, așa cum îți spuneam. După cum vezi, aceste containere conțin de fapt doar scripturile și utilitarele acelui sistem de operare, adică, de exemplu, comanda ls din Ubuntu, ca pe care o găsești și pe Red Hat și pe toate Linux-urile. Astea sunt utilitarele și scripturile. Containerul de Ubuntu se comportă exact la fel ca o mașină virtuală, cu exact același sistem de operare. Bun, știm că atunci când facem un VM, trebuie să downloadăm sistemul de operare, care este o imagine ISO de câțiva giga. Cum se creează un container de Docker? Păi simplu, tot la fel, trebuie să luăm o imagine, de exemplu de Ubuntu, doar că de data asta o downloadăm de pe Docker Hub, care este cloud-ul Docker, unde țin toate aceste ISO-uri, care de fapt nu sunt ISO-uri în adevăratul sens al cuvântului, nu conțin sistemul de operare, ci doar utilitarele necesare ale acelui sistem de operare. Destulă teorie. Hai să instalăm Docker și să facem primul container împreună. Bun, deschizi Google frumos, te duci aici în bara de sus și scrii Docker Windows Install. Eu am făcut pașii ăștia deja de 10 ori până acum, dar o să mă prefac că o fac pentru prima oară cu tine acum. Frumos, ne ducem pe primul site pe care îl găsim, care este fixdocker.com. Oh, un buton albastru pe care nu l-am văzut niciodată. Ce surpriză! Apeși pe ăsta.
și începe să-ți downloadeze frumos imaginea, mă rog, executabilul care îți va instala Docker Desktop. O să-ți apară canarul ăsta de aici. O să te întrebe dacă vrei să folosești Windows Subsystem 2 în loc de Hyper-V. Îți recomand să lași așa pentru că Hyper-V-ul poate crea niște probleme și dacă vrei un shortcut pe desktop, sure, why not? Dai ok. Instalarea durează mult, așa că du-te și bea o cafea. 5 minutes later. Gata, s-a instalat. Acum hai să-l și deschidem. Acceptăm tot fără să citim nimic, clasic. Perfect, ne dă niște tipsuri, nu ne interesează absolut nimic, îi dăm skip și începe să pornească procesul din spate care va administra aceste containere, Docker Engine. Avem aici frumos, în stânga sus, containere, desigur că nu avem niciun container, ne întreabă dacă vrem să instalăm o extensie, o să-i dau dismiss. Aici un tutorial dacă vrei să afli ce e un container, cum să-l rulezi, la fel ca o mașină virtuală și Docker are imagini, doar că nu conțin sistemul de operare, ci doar toate pachetele, toate scripturile și tot ce are nevoie acel container ca să ruleze. Volume, asta este un fel de hard disk, este locul unde Docker sau containerul de Docker își scrie informațiile, exact ca file sistemul unui VM. Dev environments, nu trebuie să știi, learning center aici dacă vrei să înveți diferite chestii. Sunt multe tutoriale, e destul de mișto. Acum hai să facem primul container. Ne trebuie în primul rând o imagine. Și știu exact ce imagine să-ți arăt. Hai să vezi. Mergem frumos iarăși pe Google, deschidem un nou tab și scriem aici Docker Hub. Ups, han, hub. Docker Hub, așa cum spuneam, este un repozitor în cloud pentru toate imaginile de Docker. Poți să te duci aici frumos la Explore fără să-ți faci cont și o să vezi o grămadă de imagini. De exemplu, dacă vrei doar Python, dacă vrei Ubuntu, dacă vrei Redis, o bază de date Postgres, habar n-am. Dar sigur, ce vrei tu în momentul de față este imaginea mea personală, așa că te duci sus aici frumos și scrii RavTex. Exact așa, vei găsi ăsta de aici. Și asta este o imagine de Docker care conține site-ul meu de prezentare RavTech. Este super, super avansat site-ul ăsta, o să vezi. Cred că o să te impresioneze. Ai frumos aici și comanda cum să downloadezi această imagine. De aici frumos copiem. Și trebuie să deschizi acum ori command promptul, ori un terminal. Eu folosesc Tabi ca și terminal, însă îți voi arăta acum cum se face din command prompt. Am copiat deja comanda și dăm paste. Ca să vedem imaginea downloadată, facem Docker Images. Și după cum vezi, are 213 MB. Ca să rulăm această imagine de Docker, avem aici exact comanda care trebuie să o execuți. Îți și spune, downloadezi imaginea, rulezi containerul cu următoarea comandă. Docker run -d -name supersite, pentru că vrem să-l denumim supersite, și vom mapa portul 80 de pe container pe portul 80 din host. Nu trebuie să știi încă ce înseamnă chestia asta. Și imaginea cu care vrei să creezi containerul, care este RavTex RavTech. O să copiez această comandă de aici și o vom rula. Asta înseamnă că a creat acest container. Dacă te duci în interfață, vei vedea că este up and running și se numește Supersite. Acum, dacă te duci iarăși în browser, frumos aici sus și scrii localhost 2.80, vei ajunge pe site-ul meu de prezentare RavTech. Ți-am spus că este super avansat și o să te impresioneze. După cum vezi, este un site destul de bine făcut, are și un buton chiar, unde zice că te salută Docker. Și până acum a impresionat destul de mulți recruiter și, na, cam așa mi-am găsit eu fiecare job. Na, că ți-am zis și secretul meu. Deci dacă ai nevoie de un site de prezentare, mă poți angaja oricând. Ok. Acum, dacă oprim acest container, dacă te duci aici și dai pause și dai refresh, n-o să mai meargă. Acum vreau să te întreb, ai făcut ceva special ca să creezi acest site? Nu, asta este puterea lui Docker. Poți crea o aplicație, poți face ceva al tău și îl poți împacheta în aceste containere mici și urca în repozitoriul ăsta de Docker, iar atunci când cineva îți downloadează imaginea și își creează un container cu imaginea ta, va merge exact ca la tine. Nu va mai exista acea chestie că la mine merge aplicația, la tine nu merge pentru că n-ai instalat nu știu ce pachet de care ai nevoie. De exemplu, site-ul ăsta super pe care l-am făcut aici are în spate un Debian, un Linux Debian, un Nginx, care este un web server și desigur toată partea asta super complicată de HTML, CSS, bla bla bla, după cum ai văzut, a fost foarte avansat. Toate într-o imagine de 200 de mega. Mi se pare extraordinar. Dacă, de exemplu, vreau să-mi creez o imagine de Ubuntu, vreau un container de Ubuntu, mă duc frumos iarăși aici pe Docker Hub și caut Ubuntu. Ia uite-l. Iei comanda de aici frumos, de aici, și o executăm în terminal. Acum, dacă scriem Docker Images, vei vedea că Ubuntu are 77 de mega. Da, doar de 77 de mega ai nevoie ca să rulezi un Ubuntu. Acum hai să facem un container bazat pe această imagine. Docker run -d -t Ubuntu.
vei vedea că a pornit. Super site-ul este pus pe post, dar ăsta este running și l-a denumit Romantic Newton, aparent. Acum, ca să ne conectăm la acest container și să vezi că este într-adevăr un Linux în spate, vom face docker exec -it și vreau să intru în shell-ul bin bash. După cum vezi, sunt root at aceste litere și cifre, care sunt de fapt hostname-ul acestui container. Acum, dacă fac pvd, ls, dacă dau cat, etc, os release, el crede că este un Ubuntu, după cum vezi. Și gata, poți să te joci pe Ubuntu acum. A durat fix 10 secunde să fac un container. Noi în acest clip am zgâriat doar suprafața acestei tehnologii. Așa că am 3 întrebări pentru tine. Tu ai folosit Docker până acum? Dacă da, la ce? Și ultima întrebare ar fi dacă vrei să intru în mai amănunt cu un alt clip despre această tehnologie. Scrie-mi încă sesa de comentarii de mai jos. Dacă îți place ce fac pe acest canal și vrei să vezi mai multe videouri de genul acesta, nu uita să-mi lași un like, un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și ca de fiecare dată, dacă ți-a plăcut, dă-l la un prieten. Dacă nu, dă-l la un dușman. Până data viitoare, take care!